Salutare, dragi prieteni! Ne vedem la un... Salutare tuturor! Dacă ne- toți suntem în carantină, Da, avem timp de discuții. avem timp și noi să facem video, voi să-l priviți. Da, să discutăm subiectele care ard momentan de Zimbru. În afară de coronavirus în lume mai există și alte probleme. În afară de problemele voastre personale, avem și o problemă comună, da? Și anume ce facem mai departe cu Zimbru. Cum putem să ajutăm, cum putem să ne implicăm, ce putem să facem, care sunt pașii următori. Deci, practic, asta e subiectul acestui podcast. Să vedem în ce direcție măcar să ne mișcăm. Pentru că noi suntem mulți, noi suntem foarte dezorganizați, noi nu avem un canal clar de comunicare prin care cel puțin să încercăm să transmitem ideile, să le valorificăm până la urmă. Da? Pentru că orice idee ea poate fi la un moment dat încă prea crudă, dar după aceea alte persoane să o valorifice. Da? Pentru asta noi și-am creat acest canal, o să-l dezvoltăm pas cu pas, o să încercăm să creștem această mică comunitate. Dar subiectul de bază acum este ce facem mai departe. Cum ne mișcăm cu Zimbru noi ca și suporteri. Andrei? Da, în videoul trecut noi am discutat interviul dat de directorul Fotbal Clubului Zimbru Chișinău, Sebastian Botnar, din care a reieșit că domnul Ciornăi vinde ca atare brandul Zimbru. Echipa, hai să fim sinceri, echipa nu costă, nu merită banii ei care cer ei. Dar 300.000 de euro, în jur de 300.000 de euro pentru brandul Zimbru. Da, hai să pornim de la ideea asta că deci noi știm câteva date din ecuația asta. În primul rând, noi știm că, cel puțin teoretic, iarăși, noi discutăm acum fără să avem niște hârtii sau documente în față. Noi vorbim teoretic. Noi știm că teoretic brandul este înregistrat cumva sau aparține Zimbru, da? Până la urmă. Să zicem că așa este și nu aparține domnului Ciornăi pe persoană fizică, cum s-a speculat. Respectiv, noi putem cumpăra un ONG moldovenesc, momentan care are datoriile de 300.000 de euro, dar dat fiind faptul că domnul Ciornă este un om de afaceri cu o experiență foarte, foarte largă, să sperăm că el este dispus să negocieze. Până la urmă, el în interviu cu Ivan Gonciaruc a declarat că el este dispus să vândă totul, 40, 30 de milioane, adică 10 milioane de euro pentru dânsul inegociabil, știi, marjă de negociere. Să zicem, noi găsim un punct comun și pornim de la ideea că noi putem cumpăra brandul Zimbru cu o anumită sumă. Deci un ONG cu o anumită sumă. Ce facem cu toată treaba asta? Adică facem fundraising, nu știu câți bani o să adunăm, sincer, în situația de față. Pentru că dacă am fi într-o situație în care, într-adevăr, să zicem, clubul Zimbru ar fi într-un impas, dar ar fi într-un impas după o perioadă îndelungată în care el a lucrat cu suporterii, da, cu comunitatea din Chișinău și așa mai departe, pot mai discuți de un fundraising care ar putea cel puțin 100-200 de mii să adune. Dar iarăși, oamenii au nevoie de un scop, au nevoie să vadă o speranță pentru care ei fac chestia asta. Nu pur și simplu eu dau bani pentru că eu cumva mă identific cu Zimbru. Da, și eu mă identific cu Zimbru. Dar eu nu sunt dispus să dau banii oricui, în orice condiții, doar ca să le dau. Eu vreau să văd schimbări. Eu vreau să Exact asta vrea conducerea de la Zimbru acum. Ca cineva să dea bani cuiva fără nicio lumină la finele tunelului, știi? Da, probabil asta este mentalitatea, este o mentalitate, nu știu, din punctul meu de vedere un pic depășită, adică în secolul 21 așa nu funcționează lucrurile. Adică în secolul 21 toată lumea merge spre open cloud, spre chestii din astea moderne în care toată lumea știe despre ce e vorba, cum e sistemul ăsta inclusiv Bitcoin, nu știi, adică în care se poate face trasabilitatea a cui aparținea Bitcoinul ăsta pe tot parcursul vieții lui, știi? Și atunci oamenii vor să știe chestiile astea, oamenii vor să fie informații publice, să știe ce se întâmplă, cum se întâmplă, cum se iau deciziile. Pur și simplu să dai banii, într-adevăr. Acum și eu am aceeași impresie, că momentan cred că cumva din disperare, din căutarea unor soluții s-a ajuns aici, cineva să ne salveze. Fie că e primăria, dar iarăși, primăria în ce condiții poate să dea primăria Chișinăului
ajutor financiar. Și ce ajutor financiar poate da o primărie? Eu, apropo, aș fi bucuros dacă Zimbru ar deveni un FCM. Nu știu, eu sunt mai rezervat. Eu mă uit la situația, de exemplu, din România. Toate cluburile care aparțin, hai să ne uităm la Iași, de exemplu, da? Toate cluburile care cumva sunt controlate de factorii politici, da? De decidenții politici, ei tot timpul au aceeași paradigmă. Depinde de liderul politic. Dacă liderul politic sau liderul administrativ, să-l numim, dacă nu, deși toți sunt politicieni, mă rog, dacă el vede lucrurile clar și el vrea să dezvolte pentru că el înțelege că îmi vine exemplu cum a venit atunci Manchester City să joace cu FCSB sau cu cine juca la București. Conform datelor oficial anunțate de ziarul financiar, dacă nu greșesc, deci suporterii, acei 1000 suporteri ai Manchester City care au venit în București, în acele 3 zile au lăsat 1 milion și ceva de euro doar pe cazare, mâncare, băutură și bilete, transport. Deci, practic, ei au adus în economia Bucureștiului 1 milion de euro. Dacă un administrator a orașului înțelege potențialul acestei industrii, până la urmă fotbalul deja e o industrie, știi? Dacă el înțelege potențialul ăsta și știe să-l combine cu interesele comunității, ca să aducă suporteri, ca să facă vizibilă propria lui moșie, da? Capitala și așa mai departe, da. Dar dacă ne uităm, de exemplu, cum e în România, cum unii edili a orașelor folosesc cluburile doar în scop electoral. De exemplu, dacă e an electoral, eu bag o grămadă de bani, eu vreau să am rezultate, eu vreau să am vizibilitate, eu vreau să fiu acolo în fața tuturor, să spun că eu investesc, eu iubesc sportul, eu iubesc. Și după aia, după alegeri, hop, și-a dus în... Ilan Șor și Renato Osate. Da, într-o oarecare măsură. Nu știu, eu nu prea am analizat cum a acționat Renato Usate, dar Ilan Șor, da, cam așa asta a fost ideea, să cumpăr tot ce pot, pe cine pot, cu cum pot, știi? Da, de asta eu nu știu, eu sunt un pic mai sceptic cu primăria. În primul rând, eu nu știu dacă are bani primărie. Mie mi se pare că noi avem o primărie destul de cu foarte multe probleme. În primul rând, în al doilea rând, oamenii o să fie mai reticenți să audă că în loc să li se investească în parcuri, în infrastructură, în drumuri. Dar asta din cauza, totul va depinde de cum primărie, mă rog, dacă cândva va fi, va arăta acest business plan, această idee. Că uite, în Moldova, știi care e numărul de turiști care vizitează anual Moldova? Nu știu, dar era foarte mic, foarte. Mai puțin de 20.000 pe an. Da, probabil. 16, în jur de 16.000 pe an. Ții minte, au jucat Moldova-Scoția. Da. Preliminari, da? 1-1, dacă nu mă greșesc, s-a terminat atunci meciul. Nu mai țin minte. Într-o zi au venit 4.000 de scoțieni la meci. Adică un sfert din cât vin într-un an întreg, au venit într-o zi. Și pentru mine, fotbalul ar putea fi o metodă de a atrage turiști, da? Prin suporterii. Da, nu, asta e evident. Deci fotbalul ca industrie, în primul rând, dacă ești permanent participant în cupele europene și ai o strategie foarte bine pusă la punct, evident o să-ți vină o grămadă de suporteri, o să-ți vină... În primul rând, asta e la nivel de promovare, într-adevăr. Aici cred că ministerul, nu știu, noi avem Ministerul Turismului? Nu cred. Eu cred că, mă rog, probabil în cadrul unui... Nu, e minister. În al doilea rând, în al doilea rând, nu uita că domnul Sebastian Botner era președintele Asociației Agențiilor de Turism. Da, nu știam asta. Uite. Ok, deci el ar trebui să facă legătura asta, nu știu dacă o face, nu știu dacă înțelege sau nu știu dacă e interesul lui. Până la urmă, sincer, eu nu am cumva mari așteptări de la domnul Botner, pentru că el însă și-a spus în interviul lui că el doar administrează problemele. Deci el practic acolo este... Dar ca să administreze problemele, el trebuie mai întâi să le creeze. Mă rog, eu cred că Zimbru are foarte multe, suficiente probleme deja din trecut, încă de la Cecetov și mă rog, sunt multe. Să nu intrăm în amănuntele astea, pentru că noi ne-am propus să discutăm ce facem mai departe. Ok, o soluție ar fi primăria, deși eu sunt mai rezervat, pentru că, mă rog, eu nu am așteptări de la primărie, sincer.
Poate dacă stelele o să se organizeze mai bine acolo, cumva o să înțeleagă toată lumea că există potențial în Zimbru, inclusiv de a atrage suporteri, mă rog, turiști și așa mai departe. Până la urmă, Zimbru este brand național, vrea, nu vrea, îl acceptă lumea, nu îl acceptă. Pur și simplu, ca și orice brand, momentan el este într-o cădere liberă. Ok, punctul 2. Da. Nu avem noi, cel puțin eu acum nu cred și nu văd cum suporterii ar putea să primească brandul în gestionare. Da? Să cumpărăm ONG-ul. Ok, eu sincer nu, la moment, mie mi se pare asta ireal. Cu logică, mentalitatea conducerii acum, cred că nu e posibil. Eu știu, poate totul mâine se schimbă, știi? La Ciornă e așa, că el se scoală într-un fel și are niște gânduri, mâine se scoală altfel și are alte gânduri, știi? Nu știu, Andrei, eu cu dânsul nu m-am trezit, nu știu cum se scoală. Probabil decizia asta, adică eu sunt realist, eu înțeleg că momentan nu suntem în situația în care să putem să răscumpărăm cumva clubul. Eu ce aș vrea să te întreb, cum tu vezi cât de real, da, ar fi crearea unei entități separate, aparte, cum am mai zis-o anterior, cum a făcut aia de la Manchester, da? Cu United of Manchester. Da, dar vezi că un pic e diferită situația. În primul rând, acolo era un protest împotriva cumva industrializării prea capitaliste a Conducerea americane. Mă rog, nu cred că i-ar deranja conducerea americană, dar însă și stilul de a scoate numai bani din clubul lor, asta a dus Manchester United să ajungă să facă cumva în semn de protest clubul ăla United of Manchester, dar am văzut ultimele imagini și chiar m-au bucurat. Ești foarte, foarte dezvoltați. Da, deci acolo sunt deja... Au făcut da, nu, ei au făcut o treabă extraordinară la United of Manchester. Da, eu nu știu dacă putem să ne comparăm totuși cu Manchester United, pentru că sunt mult mai mulți, sunt mult mai organizați, comunitatea lor este într-adevăr foarte bogată. Da? Manchesterul a fost tot timpul un oraș foarte, foarte bine pus pe picioare din punct de vedere economic. Dar hai să pornim de la ceea ce avem noi. Deci eu m-am uitat înainte de podcastul ăsta cât a strâns primul podcast al nostru. Deci sunt 140 de vizualizări. Este un fâs, evident. Bloggerii o să râdă și o să spună că vai, și cu dânsi, știi? Dar asta e un început. Deci 140 de oameni, cel puțin și-au manifestat interesul față de probleme. Pentru un video foarte lung. Mă rog, eu n-am văzut cât au privit din acel video, dar ideea este în felul următor. 140 de persoane au manifestat interesul față de problemele Zimbrului, da, în condițiile în care el este în prag de desființare, deci în cea mai critică chestie. Da? Plus la asta avem aproximativ 60 de anchete, adică oamenii au completat o anchetă în care și-au dat datele personale, au răspuns la anumite întrebări și au spus că vor să cotizeze. Deci avem cumva, eu aș spune, aproximativ 100 de oameni care ar fi dispuși să facă cotizații de la 5 euro până la, nu știu, 50 de euro lunar. Eu, de exemplu, am avut mai multe discuții, inclusiv eu sunt dispus să dau câte 50 de euro lunar. Mai sunt încă 3 băieți care sunt dispuși să facă tot. Sunt toți din diaspora, dar nu asta contează. Deci eu cred că am putea conta pe 100 de oameni. Ce poți să faci cu 100 de oameni membri cotizanți care ar putea strânge, să facem un calcul acum elementar, cât ar veni toată treaba asta. Deci 100 de oameni mulțit în mediu, hai să zicem, la 10 euro ar fi, că nu toată lumea o să dea 50, nu toată lumea o să dea 5, da? Dar să mulțim la 10, asta ar fi cât? 1000 de euro. Da. Deci avem 1000 de euro, care, asta e un salariu deja. Și hai să ne gândim din punct de vedere a ONG-ului. Ce face un ONG? Un ONG activează pe bază de proiecte. Da? El trebuie să scrie proiecte către primării, către fel de fonduri internaționale sau unor țări, da? Să scrie către ministeri, inclusiv aceleași proiecte, prin atragerea, nu știu, lucru cu tineretul și sportul. Și întrebarea mea e una absolut firească. Ce a făcut până acum ONG-ul FC Zimbru Chișinău
ca să atragă și fonduri respective. Că eu sunt absolut convins că nimeni n-a scris niciun proiect. Da? Deci noi, ca suporteri, ca asociație, și momentan se lucrează la statut, din păcate un pic e mai greu cu statutul, dar fiind baza, temelia unei asociații, cred că putem să avem un pic mai multă răbdare și să avem un statut funcțional și care nu o să ne creeze impedimente pe viitor. 100 de oameni, un salariu. Un salariu pentru o persoană care o să se dedice 100% creierii de proiecte. Nu știu, să scrie un proiect, de exemplu, către Ministerul Educației. Să mergem, că, cum a făcut FMF-ul, da? S-a dus efectiv în școli și vrea să predea fotbalul. Să mergem noi în școlile Chișinăului, să le prezentăm ce înseamnă să susții clubul de fotbal din localitatea ta, clubul local, da? Să le arătăm exemple din Polonia, să le arătăm exemple de susținere din Italia, declarații, da? Deci scriem proiecte, efectiv. Eu cred că asta este calea. Noi să ne organizăm încetișor, să începem cu 100 de oameni. Eu sunt absolut convins că dacă o să meargă lucrurile astea, într-un an putem ajunge la 200 de oameni. Iar 200 de oameni care susțin un ONG deja e o chestiune importantă. În afară de partea financiară, există și partea de implicare voluntară. Eu mă uit, de exemplu, aici în comunitatea în care trăiesc eu, în Corc, toată lumea e implicată în tot felul de activități, adică voluntar. Ei au joburile lor, lucrează unde lucrează, dar separat de asta ei merg, nu știu, de exemplu, în ziua meciului, ei cumpără dulciuri din magazinul de alături, cum a fost recent, am fost la un meci de basket de amatori, de copii amatori, adică, mă rog, vârstă, cam 16 ani era. Și părinții lor s-au dus în magazinul de alături, au cumpărat dulciuri, au pus o masă frumos acolo și vindeau dulciuri la preț dublu. Deci, practic, toată lumea știa că el le-a cumpărat și poți să le cumpere în magazinul de alături, dar faptul că el a investit 100 de euro, el cumva le-a donat 100 de euro, dar ca să nu le doneze doar 100 de euro, el le-a multiplicat și a donat practic 200 prin intermediul oamenilor care au cumpărat. Și inclusiv noi ne-am dus, am cumpărat pentru că înțelegem că ei își cumpără uniforma din banii ăștia, transportul, mâncarea, ce au de cumpărat, știi? Fix așa, adică să mergem pe partea asta, nu doar pe partea financiară, dar pe scrieri de proiecte, pe partea de implicare voluntară. Oamenii care sunt în Chișinău, într-adevăr, noi suntem în diaspora. Noi putem să ne implicăm la distanță, da, cu chestiuni administrative. Dar oamenii care sunt acolo, în Chișinău, trebuie să-i ajutăm pe dânsi și din punct de vedere financiar, și din punct de vedere moral, și din punct de vedere voluntar, să facă niște chestii, să creeze baza aceasta de comunitate. Și eu cred că e foarte ușor de creat chestia asta, pentru că Zimbru este iubit în Chișinău. Și oamenii s-au săturat să audă de scandal. Nimeni nu vrea să meargă să susțină un club care e tot timpul implicat în scandal, în cerșit de bani și așa mai departe. Adică oamenii vor să fie alături de un club curat, cinstit, conducerea care să știe să comunice cu oamenii, știe să le transmită mesajul de mobilizare inclusiv. Eu cred că, da, eu cred că asta ar fi chestia. Să Dar, Anton, asta am putea noi face, din cât eu văd, în caz, cu condiția că Zimbru există și evoluează. Măcar în divizia A, în divizia B, nu are importanță, dar clubul trebuie să existe și să joace. Da, eu înțeleg lucrul ăsta, dar sunt o grămadă de suporteri care inclusiv după dispariția clubului lor au continuat existența. Eu nu vreau soarta asta. Deci eu nu mi-aș dori să fiu suporterul unui club care nu mai există și eu sper că nu o să ajungă acolo. Dar eu cred că pur și simplu trebuie să ne uităm în propria noastră farfurie, da? Și să ne organizăm, să ne vedem de treaba noastră, să demonstrăm că noi putem face Dar lucrurile. Treaba noastră e legată de club. Eu nu văd cum noi putem să facem același ONG cu planuri, cu idei, cu gânduri, să vii tu la o școală, da? Să vorbești cu copiii, să le explici, da? Da, să le explici că știu ce spui. Cum să susții un club care nu există, știi? Asta e... Sunt de acord. Momentan, eu ți-am dat doar o idee, cum aș vedea eu lucrurile, adică în ce direcție eu cred că ar trebui să ne mișcăm. Dar, bineînțeles, da, trebuie să ai club. Ok, deci uite, două posibilități. Unu, se întâmplă un miracol extraordinar și se găsesc italienii care acum, cu problemele lor în Italia,
n-au pe ce cheltui 300.000 și achită datoria lui Ciornei și iau clubul în gestionare, dar prima echipă, o cumpăr, nu iau în gestionare, dar o cumpăr cu 300.000. Da, o cumpără, corect. Și începe clubul să evolueze. Ok, eu n-am mari super speranțe, dar în divizia A, măcar toată viața să joace în divizia A, n-are importanța asta deja. Clubul există. Ai apărut. Da, Asociația există paralel cu clubul, da? da. Și Deci hai să facem așa. Deci Asociația Suporterilor Zimbru va fi înregistrată și va exista indiferent unde va evalua Zimbru. Deci exact. scopul asociației să ne unim noi în primul rând. Asta ok, uite. Deci prima variantă, da? Deci se întâmplă miracolul, Zimbru există, absolut logică existența asociației, da? Cu proiecte, cu idei, gânduri, etc. Punctul 2. Italienii totuși sunt oameni logici și n-au de gând ei să achite datoriile lui Ciorne fără ca să primească nimic în schimb, da? Uite, aici nu sunt de acord. Aici nu sunt de acord, cu tot respectul față de poporul italian, da? Dar situația din Italia acum cu coronavirusul a demonstrat că unii factori de decizii din Italia nu gândesc logic și de asta s-a ajuns la atâția morți și atâtea impact, pentru că nu au avut curajul să acționeze. Să vedem. Eu tot sunt ok, bine, asta un pic ne-am bătut de la temă. Deci, varianta 2, Zimbru nu există. Asociația, ok, noi ca oameni oricum continuăm să existăm și dragostea noastră față de club oricum există, știi? Da. Dar vezi că ca să se dezvolte asociația suporterilor unui club, clubul trebuie cumva să... Da, și atunci, practic, noi trebuie să luăm, probabil să găsim, nu știu, inclusiv amatori sau tineri jucători pe care să-i înregistrăm cumva Uite. Deci, prima variantă, totul e clar și simplu, da? Clubul există, noi ne continuăm treaba, terminăm crearea, formarea asociației, da? Și totul va fi bine, super. Deci, varianta 2. Clubul nu există, noi ce facem? Pe mie asta mi-e interesant acum, știi? Dacă clubul nu există, noi ce facem? Creăm un alt club? Da, creăm alt club. De ce nu? Până la urmă, ce avem de pierdut din toată chestia asta? Obiectiv vorbind, indiferent, vorbim de divizia națională sau de structurile fotbalului moldovenesc sau în alte ligi, nu contează. Ce avem de pierdut? O să înregistrăm, da, niște copii o să joace fotbal. Ok, să zicem în cel mai rău scenariu nu putem să gestionăm un club sau o echipă care să joace la orice nivel de amatori sau nu contează, da? Ok, hai să organizăm niște evenimente. De ce să nu organizăm evenimente în memoria, de exemplu, lui Miterev, da? Lui Cebotari, altor oameni care au făcut foarte mult, au creat istoria Zimbrului, da? Noi putem să facem aceste evenimente pentru copii. Deci atâta tot. ONG-ul, uite, gândește logic, da? De exemplu, ONG-urile care sunt focusate pe salvarea pădurilor. Că ele există, că ele nu există, da? Se taie în păduri. Deci în păduri oricum o să intre tot felul de hoți de lemn și așa mai departe și o să taie pădurile. Dacă nimeni n-ar tăia pădurile, ONG-urile astea ar exista? Da, ar exista, pentru că ar vrea mai multe păduri să planteze. Da, dar uite, nu sunt ONG-uri de salvare a dinozaurilor, nu? Nu, dar uite, de exemplu, în Marea Britanie, unde trăiești tu, există un mare ONG care se ocupă de viața post-muncă a donkeys, lăgarilor. Da, deci ei au creat un ONG care să se ocupe de pensionarea ăstora. Noi vorbim acum vorbim pe teme diferite, două limbi diferite vorbim. Scopul unui ONG este definit de oamenii care vor să schimbe lumea în cadrul acelei comunități sau acelui ONG. Deci asta nu trebuie să țină exclusiv de partea există Zimbru, nu există Zimbru într-o oarecare formulă, pentru că asta este
cumva noi ne creăm separat, o putere separată față de Zimbru, pentru că asta nu este un fan club oficial organizat și recunoscut de Zimbru nu știu cum. Da, Zimbru nu există, fan clubul nu există. Nu, noi vrem să creăm o structură separată în care oamenii care vor să schimbe lucrurile pentru comunitate. Uite, de exemplu, am fost contactat de o cunoștință de-a mea mai veche când a văzut videourile astea cu asociația. Nu este prea mare suporter a Zimbru, a mai fost pe la meciuri, dar nu este. Și a spus, băi, ok, nu nicio problemă, eu fac donații din familia mea. Facem donații fiecare an, în septembrie dăm 20-30 de ghiozdani pline cu rechizite școlare, le dăm la copiii din diferite sate sau localități mai mici din Republica Moldova. Eu sunt dispus să proiectul ăsta să-l transfer sub egida Asociației Suporterilor Zimbru. Și avem numai de câștigat. Omul vrea să facă în continuare, să gestioneze proiectul ăsta, doar noi să venim cu ceva adițional și să branduim asta sub Asociația Zimbru. Foarte bine. Adică eu cred că Asociația Suporterilor Zimbru trebuie să fie un fel de umbrelă. Umbrelă care să reunească oamenii sub ea, știi? Anton, dacă nu va exista clubul, da? Sub nicio formă, atunci Asociația Suporterilor Zimbru va fi asociația mamiferului Zimbru, înțelegi? Suporterilor la mamiferii Zimbru, da? La animale. Oamenii așa asta o să înțeleagă, că ei, mă rog, noi suntem suporterii la ceva ce nu există, înseamnă că oamenii o să asocieze denumire cu ceva ce există. Și noi vom fi asociați cu zibri ca animale, înțelegi? Vrei un contraexemplu? În primul rând, eu nu cred în scenariu că Zimbru va dispărea, unul la unul. Eu sunt un optimist convins, eu sunt sigur că o să găsim, inclusiv noi, dacă alții nu vor sau nu sunt capabili, noi o să găsim niște soluții. Doi, un contraexemplu. De exemplu, CSK Kiev. Da? Un club care a fost creat în 1930, în anii 30, da? Secolul trecut. Și tot în secolul trecut, în 2009 sau în ce an el acolo, s-a desființat. Suporterii acelui club în continuare există, în continuare fac tot felul de turnee de mini-fotbal, inclusiv au o grupare de huligani care acționează împotriva altor suporteri. Adică dispariția clubului nu tot timpul generează dispariția oamenilor. Iar viața mea nu se asociază cu niciun alt club decât Zimbru. Deci, indiferent există, nu există, este responsabilitatea noastră să ieșim din umbră, să ne organizăm și eu sunt absolut convins că dacă noi, peste 2 ani, să zicem, o să avem o organizație cu 500 de membri cotizanți, eu sunt absolut convins că și inclusiv factorul politic o să vrea, factorul economic o să vrea, comunitatea o să vrea ca să reapară Zimbru. Dacă noi toți stăm pe fotolii și așteptăm ceva să se întâmple fără să facem nimic, eu sunt absolut convins că scenariul pe care tu l-ai propus, da, cu dispariția Zimbrului, o să fie din ce în ce mai realist. Deci cu cât mai repede și cât mai bine o să ne organizăm, cu cât mai multe ore de voluntariat o să fiecare dintre noi să-și sacrifice pentru chestia asta, eu sunt sigur că lucrurile o să se schimbe din ce în ce mai repede. Inclusiv podcastul ăsta nostru, noi nu facem pur și simplu ca să ne distrăm. Da? Noi investim acum timpul nostru pe care tu puteai să-l petreci cu soție, eu puteam să petrec cu familia mea, da? Noi îl facem pentru că asta este o minusculă investiție în organizarea unei comunități. Eu cred că suntem deja pe calea cea corectă, indiferent va fi Zimbru, nu va fi Zimbru într-o anumită formulă, o să-l înregistrăm dacă va dispărea. Eu sunt absolut convins că nu va dispărea. Ok, pe această notă super pozitivă, deja cât timp e? Iar am depășit timpul, da? De 15 minute. Am depășit, dar era un subiect arzător, adică chiar ține de viitor. Deci vreau să-i rog pe cei care vor privi acest video să lasă și ei în comentarii ideile lor de ce să facă asociația, gândurile lor în privința la viitorul nostru ca unui grup de oameni în caz de... În orice situație. Da, în ambele variante care le-am descris eu un pic mai devreme. Și să vedem ce ați scris și noi vom avea de la ce să ne împingem ca să mai găsim teme de discuții și de Doamne vom face ceva frumos. Da, eu aș vrea să fac un mic îndemn către toată lumea care în primul rând privește acestea. Eu înțeleg că fiecare are situațiile lui familiare,
financiare, orice situații la care puteți să vă referiți, da? Dar eu cred că este momentul cel mai potrivit să faceți un pas în față, să vă gândiți ce proiecte mici, cum de exemplu acel pe care l-am anunțat puțin mai devreme, da, cu cunoștința mea, ce proiecte mici puteți voi să faceți, să vi le asumați voi, da, în numele Zimbru, în numele asociației, în numele suporterilor, da, pentru a crea această bulă, a crește această bulă de suporteri cât mai departe. Noi o să încercăm prin mesajele acestea pe Facebook, pe YouTube, să creștem această mică comunitate, să devină o comunitate medie, mare și așa mai departe, dar cred că fiecare ar trebui să se gândească cu ce poate el concret să ajute. Nu e vorba doar de bani, e vorba de implicare. Da? Cum anume puteți să ajutați? De exemplu, chiar și partea tehnică. Cât ne-am chinuit noi cu toate podcasturile. Eu sunt absolut convins că există oameni care se pricep la chestiile astea. Veniți către noi, ajutați-ne, dați-ne sfaturi. Cum mi s-a spus mie, un jurnalist m-a contactat, mi-a spus: băi, fă și tu un pic mai dinamici intervențiile tale video, că parcă zici că adormi, știi? Ok, asta tot e un sfat. Da, noi tot învățăm din chestia asta, așa că haideți, fără rușine. Hai mai dinamici. Da, mai dinamici, tot o să fie bine. Haideți să ne organizăm și totul depinde doar de noi. Doar de noi. Așteptăm comentariile voastre. Da, scrieți comentariile unde apucați, distribuiți video dacă aveți grupuri de zimbriști. Ne auzim la următorul podcast. Mersi, Andrei. Și ascundeți hârtie igienică. Da, în timp de criză. Deci, Hai, noroc. noroc.